Bine v-am regăsit din Armenia. Am ieșit din Yerevan și suntem la câteva zeci de kilometri de capitală pentru a vedea acest templu din primul secol, templu mai vechi de 2000 de ani. Bineînțeles că sunt foarte mulți turiști. Acesta este templul Garni din primul secol. Acolo este templul, iar pe partea dreaptă, ia priviți, suntem în satul care se cheamă Garni. Aici am ajuns din Yerevan cu Yandex Go. Se folosește foarte mult aici această aplicație. Am făcut cam o oră și am dat în jur de 10 euro, cum ar veni, 50 de lei. Iar acum ne îndreptăm spre o formațiune de pietre vulcanice, cum ar veni, care se cheamă Sinfonia Pietrelor. Avem puțin de mers pe jos și între timp observăm și acest sătuț, Armen. Uitați cum a crescut acest copac, fix în mijlocul străzii. Da, cred că este un nuc, nu? Și uite că am ajuns la Sinfonia Pietrelor, se numește. Sunt pietre de origine vulcanică. Ia priviți cum s-au format. Foarte interesant cum s-au format aceste stânci de origine vulcanică, cum vă ziceam. Am ajuns la mănăstirea Gerhard, la numai 5 km de unde eram înainte, de la Sinfonia Pietrelor. Această mănăstire este construită parțial în stâncă, o să vedem imediat. Deci Armenia, în anul 301, a fost prima țară din lume care a adoptat creștinismul. Deci putem să spunem că Armenia este prima țară creștină din lume. Uitați acolo stânca în spate cum arată. O mănăstire foarte veche din secolul IV. Uitați cum se duce în stâncă
biserica. Cât timp vom sta în Armenia o să vedem foarte multe mănăstiri. Deoarece Armenia, cum vă ziceam, a fost prima țară creștină din lume. Bine v-am regăsit din Yerevan. Ei bine, ne pregătim să lăsăm capitala Armeniei pentru a ne îndrepta spre cel mai sacru oraș al Armeniei, capitala spirituală, situată la 20 de kilometri vest de capitală, care se cheamă Vagar Shapat sau Ekmiadzin. O să vedem foarte multe biserici foarte vechi. Înainte de a pleca din Yerevan, am dat peste această piață cu produse de antichitate. Costume tipice din Armenia. Tocmai aici am făcut check-in-ul aici, la Vagar Shapat sau Ekmiadzin, cum se zice, cum se numește orașul acesta. Acest oraș este considerat orașul sacru al Armeniei, deci o să vizităm câteva mănăstiri de aici. Să vă arăt și pe stradă pe aici cum arată.
Da, se cunoaște că am lăsat capitala. Suntem într-un oraș care are aproximativ cam 50.000 de locuitori. În total, în acest mic orășel trebuie să vedem 3 biserici. Aceasta este Biserica Sfântul Hripsin. Sfântul Crispin a fost martirizat după ce Armenia a trecut la creștinism. Biserică din secolul al VII-lea, care se află și în patrimoniul UNESCO. Așa arată intrarea la catedrala Echmiadzin, catedrala principală din acest orășel. Gândiți-vă că construirea acestei catedrale a început de la anul 301 de Sfântul Grigorie Luminatorul, care este considerat Sfântul Protector al Armeniei. Deci este considerată a fi cea mai veche catedrală din lume. Deci putem să zicem că de aici s-a născut creștinismul, din acest punct. Iar acum ne aflăm la Biserica Sfintei Mucenițe Gaian. Biserică construită pe locul unde a fost martirizată. Biserică construită în anul 700. Ia priviți cum se vede, cu muntele Ararat în spate. Bună dimineața din Echmiadzin. Ieri nu prea am mai filmat deoarece nu am avut ce. Iar astăzi ne îndreptăm spre Gyumri și am decis ca până la Gyumri o să luăm trenul. Deci hai să vedem cum arată trenul în Armenia. Avem aici stația de tren în față. Și aici avem muntele Ararat, care se află în Turcia. Granița cu Turcia este foarte aproape. Priviți și voi cât de impunător arată. Munte simbol pentru Armenia, care are peste 5100 de metri. Cam așa arată trenul, dar din păcate stăm în picioare, nu avem locuri. Care mai e? Mai ce parte să se băie? Cum o centrală nucleară, vrei să? Au și energie pe nucleară, mă. Da, bine. Trebuie să se întorc și înapoi și mă pleacă înapoi, chiar. De-aia au 2 zile.
Am ajuns și la cazarea din Gyumri. Suntem în partea veche a orașului. Uitați ce frumos arată. Avem aici o terasă. Și cam așa arată cazarea noastră. Foarte frumos. Toate decorate. Rodia, unul din simbolul Armeniei. Foarte frumos decorat. Și ne pregătim să ieșim afară. Mâncăm ceva și vedem cum arată acest orășel. Al doilea cel mai mare oraș din Armenia. Ne-am oprit în acest loc să mâncăm. Uitați ce mi-am luat, o supă. Se pune usturoi în ea. Iar acesta nu am înțeles bine ce este, dar arată foarte bine. Da, arată foarte bine. Mâncare tipică din Armenia. Suntem pe una din strădușele principale. Iar acolo în față avem catedrala. Acest monument reamintește de genocidul armean. Iar în spate avem frumoasa catedrală din Gyumri. Priviți și voi ce culoare are. Această culoare este datorită faptului că a fost construită din pietre vulcanice. Ia priviți aici ce mașini pentru nunta în biserică. Săracii cai stau în soare. Acesta este Gyumri, un orășel tipic din Armenia. Și nu sunt foarte mulți turiști și de aceea îmi place și mai mult. Deci planul nostru care este? Mâine ne întoarcem în capitală, deoarece o să închiriem o mașină. Iar dacă o mergem către lacul Sevan, o să mergem și la munte. În total mai avem de stat cam 4-5 zile în Armenia. Dar de mâine o să avem mașina închiriată, deci o să putem să vedem bine această țară foarte frumoasă.